găsit la un nou episod din Monster Legends! Data trecută am pierdut o luptă, dar nu a fost bai. Am evoluat 3 și am numit episodul Triplă Evoluție. În acest episod o să schimb monștri, adică în caz de lupte perfect. Cum vedeți, la levelul 49 e lag. Nu știu ce are azi. Perfect. De câte mi-aduc eu aminte, am rămas la nivelul 6 și aici am pierdut, dar azi o să continuăm cu nivelul 7. Da, aici am rămas și mi se pare că avem o pasăre de fulger și o creatură de aia care seamănă cu Lapras. De ce e cu lagul ăsta? Revin când se încarcă. Bun, am revenit și l-am schimbat pe Terzrad sau cum îl cheamă cu acesta, Paraself, care e un monstru destul de tare și să începem lupta. Începe Paraself, o să atac cu aceasta, fiind super efectiv o să-l atac pe acest Lapras. Azi nu știu dacă o să mai vină un episod din Pokémon Emerald, deoarece data trecută n-am salvat și trebuie să fac din nou insigna și să iau din nou antrenamentul. Cum am spus, au fost triplă evoluție, adică era și Terzrad, dar acum l-am scos din luptă. Și unul e la pământ. Super! Aici o să ne ajute mult și gorila noastră de piatră, deoarece această pasăre e tip electric și cum știți, la fel și în Pokémon, dar la fel și în Monster Legends, piatra bate electricitatea. Deocamdată atac cu ce am eu mai bun și văd că după tura asta va veni rândul gorilei mele. Oh, super! Burn! I-am dat burn. Și am terminat. Am câștigat lupta. Poate o să-i schimb și pe Tiresaurus și Rochila, dar deocamdată rămân așa cu echipa asta. O scuzați pentru acest flash. Ce asta? Nu vreau să risc nimic. În fine, nivelul 8 și unul din cele mai grele nivele cu care m-am confruntat, care face parte tipii ăștia. Sunt extrem de greu de bătut, credeți-mă, dar până la urmă eu am reușit, eu sunt la nivelul 40 și nu știu cât. Dar vom vedea dacă le iau aceeași viață. Hai mai întâi să o bat pe Rochila, ca fiind în mijloc, e ca și cum ar fi un lider. Mă atacă cu un atac de fantomă și super! Au dat miss sau follow în spaniolă. O, Dumnezeule, apoi atacă cei 2 lei. Și de-abia am trecut de jumate la Rochila. Și bine că i-am dat burn. Bine că i-am dat burn.
Ar fi super dacă mi-ar pica o mișcare specială. Ce? Nu se poate! Măcar că el va termina. Super! Unul la pământ. A mai rămas... dar nu-mi place că rochila e aproape dusă. Au mai rămas 2. Super! De ce îl atacă numai pe rochila? Nu! Bun! Îl atacă și pe Paraself. Dar nu e prea mult. Haide, nu, sunt de același tip, deci nu o să iei prea mult. Mă gândeam să atac cu un atac de tip normal. Type. Și încă unul la pământ. S-ar putea să câștigăm această luptă. Nu s-ar putea, o câștigăm. Ce? Îmi trag cuvintele. Dar mai avem încă 2 șanse de atac. Din câte vedeți, aici sus. Nu se poate așa ceva. Hai să cu un atac rapid. Că am rămas și fără mană. Trebuie să mă regenerez acum. Și încă unul la pământ. Dacă acest... nu, mai avem o șansă de atac dacă o nimerim pe care trebuie. Da, nimerită pe care trebuie, mai avem o șansă de atac. Îmi place mult animația de la mâna de asta de nisip. Îmi place tare mult. Dar din păcate, rochila se duce. Ba nu! Se pare că nu. Și o să încheiem în acest moment. Bine, good game, GG. Super. Îmi place. Păi da, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, subscribe, comment. Eu am fost Torterra Trainer. Adios.